Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Bun, a început citirea cu un 6 de bâte, foarte frumos. La baza pachetului este 4 de cupe și 5 de cupe. Ok, o persoană aici care e supărată, da? E o persoană puțin tristă, obosită, plictisită, poate știu eu niște regrete în legătură cu un rege de monede. Putem să discutăm despre o persoană ușor încăpățânată, e vorba de o persoană mai dură, e vorba de o persoană care știe foarte bine ce își dorește, doar că e cineva care e foarte mult taxat pe sfera financiară. Totuși văd aici o persoană, da, care refuză ceva, e o persoană care nu se simte împlinită total, e o persoană obosită. Da? Hai să vedem, pentru tine avem 6 de bâte. Pentru tine văd aici o bucurie. Da? O bucurie, poate e un moment în care parte de o celebrare, poate în casă, poate în cercul de prieteni. Unii dintre voi poate sunteți într-o perioadă în care ați reușit să rezolvați ceva important. Ia să vedem 6 de bâte. Nouă de spade și diavolul. Bun, o conexiune cu un Capricorn. Aici e cineva care e puțin stresat, da? Poate tu te stresezi, fie în legătură cu niște bani, fie poate are legătură cu o zi de naștere, o adunare în familie. E ceva aici care te stresează. Însă ce văd eu, e și o persoană ușor încăpățânată, da? E și o persoană ușor dură aici care apare. Mai vreau un mesaj. Avem așa luna, da? O legătură cu zodia pește. Aici e vorba de o confuzie foarte mare și de asemenea tot aici poate să fie vorba despre o persoană care este, știu eu, ușor temătoare. Da? E vorba de o persoană care este ușor agitată. Da? Pentru casa ta, da? Pentru casa ta, este Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Uite, în casa ta, uite, poate să-ți vină o persoană pe care o respecti foarte mult, să-ți dea niște sfaturi bune. De asemenea, poate este o perioadă în care tu pur și simplu ai o responsabilitate în plan personal sau pur și simplu e o perioadă în care tu ești foarte respectat în familie, în cercul de prieteni. De asemenea, unii dintre voi văd că vă gândiți aici foarte, foarte intens la ideea de relație, la ideea de colaborare. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, regele de bâte, regele de bâte, doiul de spade. Avem și o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Putem să discutăm și despre o perioadă în care cineva aici e foarte entuziasmat, poate e vorba de o persoană care nu prea comunică sau poate e cineva care se gândește intens la tine și la această lipsă de comunicare. Mai vreau un mesaj. Avem regele de spade. Aici e vorba de cineva care are niște planuri foarte bine puse la punct, niște strategii. Este vorba despre o persoană care știe foarte bine încotro se îndreaptă, însă ce văd eu aici este o energie a unor doi bărbați diferiți. Unul dintre el e mai aventurier, e mai energic, mai pasional, celălalt e mai gânditor, celălalt e mai strategic. Și aici văd eu ca un fel de lipsă de comunicare. În curând avem împăratul, o conexiune cu zodia berbec. Tot în curând aici văd de asemenea și un moment în care e posibil să intri în contact cu un bărbat suspus. Este vorba despre un bărbat foarte sigur pe el. Este vorba despre un bărbat care știe foarte bine ce își dorește, cineva care impune anumite reguli. Mai vreau un mesaj. Lumea și cavalerul de cupe.
frumos. Deci e vorba de o bucurie aici pe care o ai în dragoste. Poate cineva care îți transmite un mesaj frumos, cineva care îți face complimente. Unii poate așteptați o veste importantă, fie legată de suflet, fie legată de sfera profesională. Mai văd aici, bineînțeles, și o veste bună de la cineva care e de la drum lung, fie din alt oraș, fie din altă țară. Și persoana aceasta, uite, îți poate face o propunere, da, în dragoste, sau persoana aceasta vine către tine cu un mesaj, da, cu o veste bună. Steaua, o legătură cu un vărsător. În curând, uite, poate să fie un adevăr sau o rezolvare, da? O lumină de la capătul tunelului care apare pentru tine. În viitor avem împărăteasa, foarte frumoasă, legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Văd aici o conexiune cu o femeie foarte importantă din viața ta. Poate să fie o femeie care are o responsabilitate în brațe, fie un proiect, fie este o persoană importantă din familie sau din cercul de prieteni. Ideea este că e o femeie suspusă sau o femeie care conduce. De asemenea, putem să discutăm și despre o perioadă în care lucrurile încep să se așeze mult mai bine pentru tine, din punct de vedere financiar în special. Poate unii așteptați un răspuns și acesta vine și este pozitiv. Și avem așa, asul de cupe, moartea, o conexiune cu un scorpion. Aici e o veste de pace, da? Cineva care vrea pace, cineva care schimbă strategia, cineva care schimbă atitudinea. De asemenea, ce văd aici este o veste foarte, foarte bună pentru sufletul tău, care, uite, poate să țină de o împăcare, e o veste bună care poate să țină de un sfârșit. Avem împăratul, da? Poate să fie aici, uite, o colaborare care ți se propune sau o întâlnire pe care o ai cu cineva și ai niște discuții importante de la suflet la suflet. Șase de spade, faetonul și îndrăgostiții. O legătură cu zodia Gemeni, zodia Rac. Poate e cineva care vrea să-ți vină în vizită sau poate tu ești invitat să te duci undeva, să faci ceva anume. Unii e ca și cum reușiți aici să aveți o realizare extraordinar de mare. Sau poate chiar o veste, pur și simplu, care apare și care îți umple sufletul. Uite, e cineva care vede lucrurile într-o altă perspectivă. Da? Și care dă la spate o perspectivă complicată, da? Sau un mod mai puțin plăcut de a acționa. Ce nu știi tu, Marea Preoteasă? Ce nu știi tu, niște secrete, da, pe care cineva le ascunde, dar și o persoană care are mult mai multe informații, da, și care, știu eu, nu vrea să știi. Mai văd aici și pe cineva care e foarte secretos, foarte misterios. Este vorba despre o persoană foarte sigură pe ea. Mai vreau un mesaj. Ce nu știi tu? Oh! Optul de bâte, 9 de bâte și regele de monede. Aici, uite, niște discuții pe care cineva le-a avut sau pe care urmează să le aibă, fie cu un bărbat, fie e vorba de acest bărbat că, nu știu, parcă este teamă să comunice cu tine, parcă este teamă să se apropie de tine, parcă este teamă să vină mai aproape de tine. E cineva care stă și se gândește foarte intens la vorbele tale. Da? Și avem așa, puterea și 7 de bâte, o legătură cu zodia Leu. Da? Ce nu știi tu? O persoană curajoasă, poate e o persoană care se revoltă sau e o persoană care vrea să știe mai multe. Pentru unii poate să fie și o luptă, da, care se duce undeva anume, despre care voi nu știți. Poate să fie o luptă în secret sau poate să fie vorba despre o luptă interioară. Da, uite, e un bărbat aici care e foarte curios, vrea să știe mai multe lucruri despre tine, despre cineva anume. Hai să vedem ce zice acest tarot. Ce nu știi tu? Oh, ok. Cineva care are o speranță foarte mare în legătură cu tine. Uite, dacă ești femeie, cineva se gândește foarte mult la tine, cineva se aranjează, se gândește la tine, poate se pregătește să vină către tine. De asemenea, poate aici să fie vorba
și despre cineva care vrea oarecum să se apropie mai mult de sufletul tău. Și avem o cameră de zi, da? O cameră specială. Pe neașteptate, magicianul. Pe neașteptate, cineva aici își face niște planuri, cineva dă startul unui nou început, este o persoană de asemenea foarte sigură pe ea, este vorba despre o persoană care are multe resurse, dar și cineva care încearcă să manipuleze sau cineva care încearcă să acționeze, da? Într-un anumit mod. Cavalerul de bâte, uite, o persoană foarte pasională, energică, cineva care îți poate propune o întâlnire sau poate cineva care încearcă aici să se apropie de tine. Uite, avem 4 de bâte, deci uite, pe neașteptate o întâlnire la o petrecere. Cineva pregătește o petrecere, cineva pregătește o întâlnire. Poate să fie vorba și despre o persoană care, uite, îți face o invitație undeva anume sau cineva care tot încearcă să dea la pace cu tine și e posibil să facă și o glumă în acest sens. 7 de cupe pe neașteptate. Deci cineva care îți promite multe, cineva care își face tot felul de iluzii, cineva care se concentrează pe foarte multe lucruri. Optul de spade, 3 de cupe. Da? Deci poate să fie o persoană care își dorește aici foarte mult, fie să te invite undeva, fie este o persoană căreia îi place foarte mult să se distreze, să trăiască momentul și e posibil să încerce să te convingă de acest lucru, da? Doar că nu e ceva serios. Hai să vedem, pe neașteptate. Pe neașteptate avem așa, un bărbat bogat, o femeie bogată și mare fericire. Deci poate să fie, uite, cineva care este la nivelul tău sau este vorba despre o persoană pe care o respecti foarte mult. Pot fi 2 oameni care sunt stabili din punct de vedere financiar, da? Și oamenii ăștia cu siguranță au aici parte de bucurii, da? Poate tu împreună cu persoana asta vă bucurați de ceva, petreceți împreună, reușiți să cădeți de comun acord în legătură cu ceva. Uite, e ca un fel de dreptate care se face în legătură cu niște vești complicate. Da? Ce o să te mire asul de monede? Da? Ce o să te mire aici, uite, are legătură cu un nou început, o nouă etapă. Ce o să te mire are legătură cu o propunere pe care o primești, fie din punct de vedere financiar, fie are legătură cu o dovadă, un cadou pe care îl primești. E ceva care pur și simplu îți acordă mai multă încredere în tine, mai multă stabilitate. Hai să vedem ce-i cu asul de monede. Da? Ce trebuie tu să știi? Ok, și avem așa, 8 de cupe, judecata și cu 10 de bât. Aici ce o să te mire cineva care e pregătit sau pregătită să dea la spate, da? Un anumit lucru, e ca și cum se ia o decizie și ți se ia o povară de pe suflet sau de pe umeri. De asemenea, poate să fie ceva legat de o persoană care e mai secretoasă. Spânzuratul, 7 de spade. Cineva care își conștientizează greșeala. O legătură cu zodia pești pentru unii sau o persoană care se sacrifică pur și simplu. Poate e cineva care e pedepsit, da, în urma acestei dovezi, care iese la suprafață. Roata destinului, asul de bâte. Uite, aici e o decizie de destin. Sau cineva aici care, uite, merge cumva într-o anumită direcție. Hai să vedem. Ce o să te mire? Și avem aici o persoană cu uniformă, un cadou
și o persoană bună. Deci aici poate să te surprindă, nu știu, un cadou sau faptul că cineva devine mult mai serios, cineva începe să-și țină cuvântul sau cineva începe să respecte anumite reguli. Și avem aici bani neașteptați, o schimbare, a câștiga mulți bani. Deci aici surpriza poate avea legătură chiar cu o propunere din punct de vedere financiar. Adică ceva ce tu credeai că nu merge, în sfârșit lucrurile încep să funcționeze. O scrisoare bună, cartea căsătoriei și onoruri mari. Deci aici poate să fie, repet, o propunere extraordinar de frumoasă, fie din punct de vedere financiar, fie din punct de vedere personal. Da? Deci e o surpriză extraordinar de plăcută și care are legătură cu sfârșitul unei etape în care cineva aici e ținut prizonier. Să vedem ce zice și oracolul. Avem recunoaștere, împăcare. Universul te va ajuta să recunoști semnele și miracolele. Iar apoi avem așa, da, ai încredere în intuiția ta. O altă viață sau o viață din trecut, ne reunim cu persoanele iubite din nou și din nou în diferite vieți. Frumos. Da? Deci e o situație aici foarte, foarte interesantă. Și avem indicație, privește semnele care te conduc către iubirea adevărată. Da. Dragilor, mai iau niște mesaje din acest oracol în final. Deci aici trebuie să fiți atenți la anumite semne. Da? Ei, aici e vorba, uite, de o discuție în contradictoriu, de o viziune diferită, persoane care sunt diferite și avem și niște chestiuni legale. Da? Avem persoanele diferite se atrag. Deci vorba de o diferență aici, poate de viziune. Și apoi avem așa chestiuni legale, căsătorie, divorț, a lua o hotărâre. Interesant. Deci e vorba de a lua o hotărâre în legătură cu această discuție în contradictoriu. Iar apoi avem a te juca cu emoțiile, a fi manipulativ, a plânge după atenție. Deci poate e cineva care își dorește foarte multă atenție aici și nu știe cum să o obțină. A obține claritate, a vedea printre minciuni, a fi sincer cu tine, a accepta adevărul. Ei, aici eu cred că e vorba de un adevăr, da, pe care cineva îl acceptă. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.